Bună ziua și bine v-am regăsit! În această etalare vom vedea ce mesaje are persoana voastră iubită pentru voi. Voi vedea întâi care este energia acestei persoane, apoi, dacă se potrivește, vă recomand să urmăriți și continuarea etalării. Bun, să începem. Cine este această persoană? Această persoană este o persoană care îi place să facă lucrurile în modul său propriu. Este o persoană care are tendința de a trișa. O persoană care are planuri de a face lucrurile exact așa cum își dorește. Nu este o persoană care să se țină de planuri comune. Atenție, pentru că este o persoană care poate să apară brusc în viața voastră, dar cum apare așa și dispare. Este o persoană destul de inteligentă, dar care nu prea dorește să-și asume o relație. Această persoană poate avea tendința de a avea o viață de noapte destul de activă pentru o parte dintre voi sau cel puțin pentru alții dintre voi poate avea tendința să țină foarte mult la felul în care arată, felul în care se îmbracă și așa mai departe. Această persoană este destul de focusată pe lucrurile superficiale, pe tot ceea ce ține de aspect, pe tot ceea ce ține de felul în care se vorbește despre o persoană. Toate lucrurile astea sunt foarte importante pentru această persoană. Nu consider că această persoană este disponibilă emoțional și nici nu consider că va deveni foarte curând astfel. Este foarte posibil ca această persoană, dacă este totuși într-un mariaj, să aibă situații cu multipli parteneri, dar dacă această persoană nu e căsătorită, oricum e aceeași energie de multipli parteneri, dar își ține relațiile secrete. Nu văd această persoană dornică să-și expună foarte mult viața sa personală, pentru că dacă și-ar expune viața personală, foarte multe lucruri nu le-ar putea face după cum își dorește și atunci ar fi această persoană limitată de moralitatea și principiile altora. Și atunci preferă să țină toate aceste informații secrete și să facă ce știe, cum vrea, cu cine vrea și așa mai departe. Hai să vedem ce mesaj are această persoană pentru voi. Wow! Wow! În primul rând, aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că voi aveți ceva specific al vostru. Voi știți cum să faceți o persoană să se simtă puternică, să se simtă iubită, să se simtă apreciată, să se simtă importantă acolo unde este și voi reușiți să aduceți acest element în viața persoanei voastre. Ce apreciază foarte mult această persoană la voi este că știți efectiv cum să o luați. Chiar dacă uneori această persoană nu pare să dea astfel de semne, dar această persoană apreciază foarte mult că se simte dorit sau dorită, da, de voi. Această persoană se simte iubit sau iubită de voi și aici poate exista o tendință a acestei persoane de a pleca și de a reveni, de a pleca și de a reveni. Dar asta se întâmplă doar pentru că voi îi dați acele stări. Dacă voi, să zicem, nu ați fi depus atât efort în a face această persoană să se simtă dorită și iubită și să pară că trăiește efectiv într-o iluzie, într-o fantezie efectiv, atunci această persoană nu s-ar fi întors. Cu asta aș vrea să încep. Deci, da, această persoană ar vrea să vă zică faptul că se simte extrem de bine alături de voi, se simte puternică, se simte capabilă de orice. Acolo avem magicianul, deci da, persoana se simte foarte bine și foarte puternică alături de voi. Îi dați o încredere pe care nimeni nu i-a oferit-o până acum, o dedicare pe care iarăși nimeni nu i-a oferit-o până acum. Această persoană conștientizează că voi aveți sentimente autentice, conștientizează că există o legătură spirituală între voi. Dar, pe de altă parte, chiar dacă iubește toate lucrurile astea,
Din păcate, eu încă nu văd sentimente autentice din partea acestei persoane vis-a-vis de dumneavoastră. Dar pot să zic că iubește să fie iubită această persoană. Și faptul că voi dați atâta grijă, atâta atenție, atâta preocupare, atâta timp, pur și simplu, asta face persoana să se apropie din ce în ce mai mult de voi. Aș putea spune că această persoană, iarăși, poate avea tendința de a avea tot felul de relații și situații atipice, dar totuși această persoană preferă să revină la voi. Aș vrea să vă atrag atenția asupra faptului că, deși această persoană poate spune că nu-și dorește nimic stabil, nu-și dorește nimic concret, nu-și dorește să-și asume nicio responsabilitate, totuși, această persoană are momente în care stă și își imaginează că duce cu voi o viață normală, o viață de persoane căsătorite, de persoane care locuiesc împreună, de persoane care sunt dornice să-și trăiască iubirea împreună. Această persoană nu neapărat ar refuza să-și trăiască viața cu voi, dar există o teamă că acest sentiment s-ar putea termina la un moment dat și ar putea interveni monotonia și această persoană nu vrea monotonie. Nu vreau să dau speranțe degeaba aici, dar vă pot spune în felul următor. În contextul în care voi iubiți această persoană, dar fără neapărat să-i cereți ceva, în contextul în care alegeți să fiți cu această persoană necondiționat, indiferent de ce alege să facă și cum alege să facă, există posibilitatea ca această persoană să solicite să avansați cu această relație, dar cu o condiție. La început, cel puțin la început, această avansare în relație nu ar fi, încă o dată, pe bază de sentiment, ci pe bază că vrea să vă dea încredere că nu se duce niciunde definitiv și pur și simplu întotdeauna va reveni la voi. Asta ar fi în primul rând ca o confirmare. Abia apoi, ușor, ușor, există posibilitatea, dar nu pentru toată lumea, de asta vreau să rămânem realiști totuși, da? Să se avanseze către o relație autentică de iubire, dar în acest moment această persoană nu este disponibilă emoțional și nu este cazul ca voi să așteptați pentru această persoană cu ani să se gândească că de fapt ține la voi sau ce, Doamne iartă-mă, vrea să se întâmple cu această relație. Deci dacă voi într-adevăr considerați că oricum nu aveți o variantă mai bună și mai bine continuați cu această persoană decât cu oricine altcineva, atunci da, este ok, puteți sta în această situație. Dar dacă voi știți că vreți neapărat o căsnicie și mai ales într-un termen de, nu știu, 1-3 ani de acum încolo, atunci nu are sens să așteptați după această persoană. Această persoană vă apreciază și vă vede ca fiind persoane foarte frumoase, care arată foarte bine, care știu să se aranjeze, care știu cum să se îmbrace. De asemenea, această persoană apreciază faptul că voi aveți un stil aparte, o eleganță aparte. Este posibil ca această persoană să fi fost mai toată viața cu persoane care se îmbracă destul de sumar și care au tendința de a-și arăta în mod excesiv corpul și voi sunteți total opusul. Voi aveți tendința de a lua lucruri destul de lărguțe, destul de feminine în sensul mai serios al cuvântului, nu pițipoancă, să ne înțelegem, da? Deci, atenție foarte mare, pentru că această persoană apreciază feminitatea voastră, apreciază autenticitatea voastră, apreciază frumusețea voastră, apreciază corpul vostru și că nu-l lăsați să fie la vederea oricui. Apreciază principiile după care voi vă trăiți viața și această persoană ar vrea să vă spună de asemenea că voi sunteți cea mai interesantă persoană pe care a putut să o întâlnească. Vă vede ca fiind persoane puternice și, de asemenea, această persoană vă vede ca pe un egal. Această persoană nu vă vede ca pe o femeie ca oricare alta. Aveți un loc foarte special în viața acestei persoane, chiar dacă această persoană nu poate în acest moment să vă ofere foarte mult spațiu emoțional, dar totuși vă pune un pic pe un piedestal, vă apreciază pentru felul în care sunteți și
ar aprecia să rămâneți în viața sa pentru mai multă vreme. Lucru care nu cred că se întâmplă în celelalte relații. Cred că în celelalte situații sunt destul de scurte. Când există un impediment, gata, s-a terminat și definitiv. Dar la voi cred că au fost deja ceva impedimente, cred că au fost ceva discuții, dar cu voi totuși această situație a continuat. Chiar dacă nu este în caracter. Aici puteți avea de-a face cu o persoană pe care să o întâlniți pe care să o cunoașteți, pardon, de minim. Pentru unii dintre voi 4 ani, pentru alții dintre voi 6 ani. Această persoană se simte pierdută în momentul în care voi, să zicem, dintr-un motiv sau altul, nu-i dați niciun semn, pur și simplu vreți să dispăreți din viața acestuia. Această persoană are tendința de a face promisiuni față de voi, dar doar pe care și le poate ține. Nu vrea să vă dezamăgească cu promisiunile pe care le-ar putea face, de aceea această persoană s-ar putea să nu promită mai nimic, nici măcar că, nu știu, urmează să vă vedeți sau ceva de această natură, pentru că această persoană preferă să vă promită doar ceea ce știe sigur că poate face. Această persoană ușor, ușor se îndrăgostește de voi. Deci, da, simte conexiunea, doar că momentan este doar o chestiune de timp până își dă voie să perceapă această conexiune la nivel emoțional. Atâta tot. Conexiunea este deja acolo. Conștientizează asta, da. Mai depinde și de experiențele trecute ale acestei persoane. Această persoană se simte prizonieră în propria viață. Este posibil ca această persoană să se axeze foarte mult pe muncă sau să aibă niște responsabilități foarte mari pentru care nu se poate dedica total unei relații și de aceea evită să aibă una extrem de stabilă. Această persoană vă cere să aveți încredere în ea și să credeți că face tot ceea ce poate. Și această persoană simte că are nevoie de voi. Bun, în baza pachetului. Această persoană vrea să se simtă bine alături de voi. Nu aș exclude ca aici această persoană să vă contacteze în luna ianuarie. Pentru unii dintre voi, până în 6 ianuarie. Apoi, ce altceva are această persoană să vă transmită? Această persoană vrea să vă țină în viața sa. Da. Nu vrea să fugiți niciunde, nu vrea să dispăreți din viața sa, sub formă sau altă vrea veșnic să vă țină în viața sa. Ai descoperit ceva despre mine, este posibil ca voi să fiți sesizat că această persoană vă iubește în mod autentic sau că ține la voi sau că vă vede cumva diferit, dar mai mult la un nivel spiritual decât, nu știu, pur și simplu iubirea tradițională la care ne gândim noi, pentru că simt această legătură spirituală pe care o simte și această persoană, dar iarăși nu cred că își dă voie în faza emoțională să intre. Această persoană se simte pierdută fără voi. Da. Avem chiar același mesaj din două pachete diferite. Da. Deci, da, s-a confirmat. Știu că poate părea ciudat pentru că această persoană nu pare să vă arate aceste lucruri, dar admiră această persoană felul în care voi lucrați pentru a obține tot ceea ce vă doriți, nu vă bazați pe alții, sunteți persoane puternice și independente. Persoana asta se simte confuză pentru că nu se aștepta să aibă astfel de sentimente pentru voi sau vreodată față de cineva, mai bine zis. Dar totodată această persoană are probleme cu a avea încredere în voi. Nu, iarăși, nu cred că este ceva neapărat din cauza voastră, ci mai degrabă din cauza unor experiențe trecute care n-au nicio treabă cu voi. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Sper că vă este utilă această etalare și să ne revedem cât mai curând. La revedere!